Dă-i. Direct. Du-te sus. Ce cântăm? Eu, doamne. Ai grijă la foc. Nu, n-am. Acum vreau să aud și voci. Să nu se vadă mascul. Da, cântați. Da, nu se vede fumul, știi? Podul verde nu se mai vede, nu se mai pierde urmă de cal. De la izvoare nu mai apare umbra călare a unui haiduc. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Unde s-au dus, unde au apus anii de sus ai gloriei lor? Unde-s pistoalele, unde-s pumnalele, caii și flintele haiducilor? Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. La drumul mare nu mai apare să mai omoare câte un ciocoi, să ia toți banii pentru sărmanii, pentru țărani.